Comorile regilor, lucrări timpurii de la Muzeul Terra Sancta expuse în Portugalia. O vastă colecție de artă din Ierusalim formate din obiecte sacre donate de-a lungul secolelor de monarhi catolici europeni este expusă pentru prima dată în Portugalia. De la sanctuarul din Cafarnaum se cere miracolul păcii. Patru frați franciscani și trei călugărițe misionare ale evanghelizării se roagă pentru pace și se îngrijesc de orașul lui Iisus Cafarnaum, acum închis pelerinilor din cauza conflictului. Surorile Maicii Tereza rămân în Gaza. În ciuda posibilității de a fi evacuate, surorile Maicii Tereza aleg să rămână în Gaza, îndeplinindu-și misiunea printre cei mai mici și cei suferinți. Războiul din punct de vedere creștin. Pe 10 noiembrie, Centrul de Formare Spirituală al Seminarului Patriarhiei Latine din Beit Jala a organizat un simpozion intitulat Războiul din punct de vedere creștin. Sfânta Maria Alfonsin, rugăciune pentru pace. Pe 19 noiembrie, de sărbătoarea fondatoarei Sfânta Maria Alfonsin, Congregația Surorilor Rozariului din Ierusalim s-a rugat pentru pace, cerând ajutorul și mijlocirea ei. O expoziție intitulată Comorile regilor, opere timpurii din Muzeul Terra Sancta a fost deschisă la Lisabona, în galeria principală a Fundației Calouste Gulbenkian. Pentru prima dată, o vastă colecție de la Ierusalim, alcătuită din obiecte donate de monahi catolici europeni, este expusă în Portugalia. Suntem foarte bucuroși să avem această expoziție la Lisabona. Cu atât mai mult astăzi, când situația actuală face mai dificilă vizitarea locurilor sfinte. Este o mare onoare pentru noi portughezii să găzduim aceste comori care arată și dezvăluie dragostea pe care diferite națiuni, prin monarhii lor, au manifestat-o față de locurile sfinte de-a lungul ultimelor secole. Antonio Pimentel, directorul muzeului, subliniază că expoziția este specială atât datorită caracterului său unic, dar și pentru că lucrările sunt legate de locurile sfinte, pentru care fundația are o mare venerație. Pentru el, alegerea unei lucrări printre atâta frumusețe este aproape imposibilă, dar în cele din urmă reușește să ne împărtășească preferata sa. Preferința mea este baldachinul din Napoli, oferit de Carol al VII-lea, pentru că este un obiect de care sunt atașat cu o amintire personală. Am fost la Ierusalim pentru a-l întâlni pe fratele Stefan și am văzut lucrarea de aproape. Incredibil cum nu a părăsit niciodată Ierusalimul. Numai pentru acest lucru merită. Un număr mare de oameni au venit la inaugurarea expoziției, la care au participat și fratele Stefan Milovici, directorul Biroului Patrimoniului Cultural al Custodiei Țării Sfinte, și directorul adjunct, fratele Rodrigo Soares, care au putut împărtăși misiunea Custodiei Țării Sfinte de a păstra memoria locurilor sfinte. Fratele Rodrigo a continuat să sublinieze modul în care proiectul Muzeului Țării Sfinte se dorește a fi un instrument de pace, dar și un loc de dialog între diferite generații și sensibilitate culturale și religioase. Înainte de a fi expuse, diferitele piese care au ajuns în Portugalia la începutul lunii mai a acestui an au fost supuse unor lucrări de conservare și restaurare grație Fundației Calouste Gulbenkian. La aceste lucrări au participat peste 10 persoane specializate în restaurarea metalului, a lemnului, a țesăturilor și a documentelor grafice. Acesta a fost un proiect foarte important, care ne-a permis să dăm o nouă viață și lumină multor piese care se aflau într-o stare mai puțin satisfăcătoare. Baldachinul, sfeșnicele și elementele altarului au fost printre cele mai complexe piese. Ele strălucesc acum în fața ochilor noștri în expoziția de aici, din Lisabona, și vor fi apoi expuse la Muzeul Terra Sancta în 2026.
Andrei ne vorbește și despre o inițiativă foarte importantă pentru această expoziție. De fapt, pentru această ocazie au fost create panouri care permit și accesul publicului nevăzător la expoziție. În acest caz, avem un dintre painelii tactiles relativi la acest baldachin, acest grand baldachin spaniol. Pentru acest baldachin spaniol se poate vedea un panou cu unele elemente iconografice în evidență. Contactul cu țesătura poate da ideea lucrării. Aceasta este completată de textul descriptiv mai întâi în portugheză și apoi în braille. O modalitate de a include un public și mai larg, conform misiunii Muzeului Calouste Gulbenkian. Cât de mai vast e, de fapt, asta e una das missões do Museu Carlos Gulbenkian. Fratele Stefan explică cum această mare expoziție este o anticipare a ceea ce va fi Muzeul Terra Santa din Ierusalim peste câțiva ani. Celor care nu pot merge în Țara Sfântă din cauza conflictului din această perioadă, el le adresează o invitație specială. Sunteți cu toții invitați să veniți să vizitați această expoziție pentru a descoperi operele magnifice ale custodiei care vor fi prezentate peste câțiva ani la Ierusalim. În acest moment trebuia să fiu în Țara Sfântă pentru a conduce două grupuri. Din cauza situației actuale nu putem pleca, așa că Țara Sfântă a venit la mine. Expoziția Comorile Regilor, opere timpurii din Muzeul Terra Santa, va rămâne deschisă publicului până pe 26 februarie 2024, apoi va călători la Santiago de Compostela și în cele din urmă la New York. Pe malul lacului Tiberiadei, o comunitate de 4 frați și 3 surori din congregația Misionarii Evanghelizării se ocupă de orașul lui Isus, istoricul Cafarnaum. Din cauza conflictului în curs de desfășurare, nu există pelerini sau vizitatori. Aproximativ 4.000 de persoane îl vizitează zilnic. În Cafarnaum deschidem sanctuarul în fiecare zi, chiar dacă nu avem prezența pelerinilor. Așadar, așa deschiși, cu ajutorul angajaților, facem întreținere, curățenie, curățarea copacilor. Avem grijă de locul sfânt, așa cum facem de obicei pe tot parcursul anului. Părintele Fabio ne spune că în aceste zile domină tăcerea, o invitație la rugăciune pentru toți cei care trăiesc zile dificile și pentru ca pacea să revină. Talvez nesse tempo, un pouco diferente é que nós acentuamos um pouco mais a vida de oração. În acest timp, oarecum diferit, am acordat mai mult spațiu rugăciunii comunitare și personale. Pe lângă Sfânta Liturghie Zilnică și Liturgia Orelor, avem adorația cu binecuvântarea Sfântului Sacrament. Îi încredințăm Domnului rugăciunile noastre pentru pace. Onde nós dedicamos ao Senhor essa causa muito nobre pela qual nós nos colocamos em oração, que é em favor da paz. Pe măsură ce trec zilele, micile gesturi din viața de zi cu zi ajută la depășirea acestei perioade dificile. Não é que gostaríamos de nos encontrar num tempo de guerra, mas já que nós estamos e morando aqui. Suntem aici în Cafarnaum, trăim aici, în acest loc frumos și binecuvântat, orașul lui Isus. Suntem aici chiar și în această situație de război. Îl implorăm neîncetat pe Domnul să ne dăruiască miracolul păcii, pacea pe care ne-a lăsat-o Hristos înviat. Nu este o pace teoretică, ci o pace concretă, capabilă să elibereze inima aproapelui nostru, pentru o fraternitate universală, pentru o viață demnă de toți oamenii de bunăvoință. Para o bem ao próximo, para uma confraternização universal, para uma vida digna de todos os homens de boa vontade. Împreună cu această comunitate mică, din locul în care Iisus a vindecat, a predicat și a salvat atâția oameni, cerem ca lumea să se vindece, o lume care are atâta nevoie de mântuire. Surorile de caritate ale Maicii Tereza de Calcuta sunt una dintre cele 3 congregații de femei din Gaza și au ales și ele să rămână acolo, în ciuda faptului că au putut fi evacuate. Surorile au rămas printre cei aflați în suferință, așa cum fac întotdeauna.
Patriarhul latin al Ierusalimului, prefericirea sa cardinalul Pier Battista Pizzaballa, cu ocazia vizitei sale pastorale în Gaza, a putut vedea casa în care surorile Carității găzduiesc copiii și tineri cu dizabilități. Mi-a fost foame și voi mi-ați dat de mâncare. Mi-a fost sete și mi-ați dat de băut. Am fost gol și m-ați îmbrăcat, străin și m-ați primit, în închisoare și m-ați vizitat. De fiecare dată când ați făcut aceste lucruri unuia dintre cei mai mici, dintre frații mei, mie mi-ați făcut. Patriarhul atinsese cu acel prilej munca pe care aceste mame o desfășoară în tăcere, ascunse. Iubindu-l pe Domnul și umblând în mijlocul poporului său, surorile Maicii Tereza, chiar și aici în Țara Sfântă, vindecă membrele rănite ale umanității, îi protejează pe cei mai expuși și păzesc trupul lui Hristos chiar și sub bombe. Pe 10 noiembrie, Centrul de Formare Spirituală al Seminarului Patriarhiei Latine din Beit Jala a organizat un simpozion intitulat Războiul din perspectiva creștină, cu scopul de a găsi răspunsuri la numeroase întrebări legate de situația dificilă din țară. Acest seminar nu este o conferință academică, nici o cercetare științifică, nici o încercare de a găsi un răspuns definitiv. Este mai degrabă o încercare de a pune întrebări și de a găsi răspunsuri, de a oferi tuturor participanților posibilitatea de a-și întări credința. Cu ajutorul Duhului Sfânt putem face față acestor crize, tulburări și dificultăți, deoarece cu toții avem o credință care ne împinge înainte. În timpul simpozionului, Patriarhul Michel Saba, Patriarhul Latin Emerit al Ierusalimului, a ținut un discurs în care a citat texte din Vechiul Testament despre război și despre modul în care aceste texte pot fi folosite astăzi. Părintele Imad Al-Amat, secretarul general al Vicariatului Patriarhiei Latine din Aman, a vorbit de asemenea despre război în educația socială catolică. Părintele Iad a încercat să răspundă la o întrebare importantă pe care mulți și-o pun. Unde este Dumnezeu în acest război? Ce înseamnă războiul pentru un creștin? Papa Francisc a precizat că războiul este o înfrângere. Oamenii ar putea crede contrariul, că în război există un învingător, o parte o elimină pe cealaltă. Dar războiul este întotdeauna o înfrângere, deoarece prețul este de obicei viața oamenilor, iar acest lucru nu este considerat suficient. De aceea, respingerea războiului este o invitație la bunătate și la pace, dar în niciun caz nu înseamnă frică, supunere sau slăbiciune. السلام لا تعني ابدا الخضوع والضعف او عدم المطالبه بالحق. În calitate de creștini, dorim să fim lumina pământului, ziditori ai păcii. Din păcate, Orientul Mijlociu suferă. Noi suferim în Palestina de ani de zile, dar și frații noștri din Irak, Siria, Liban și Egipt suferă. Vocația noastră este să continuăm să construim pacea și să răspândim credința noastră și mesajul ei în orice situație, atât în timpul păcii, cât și în timpul războiului. Fericiți făcătorii de pace, pentru că ei vor fi numiți fiii lui Dumnezeu. Rugați-vă unii pentru alții, așa spune Biblia. De aceea, pe 19 noiembrie, de sărbătoarea fondatoarei, Congregația Surorilor Rozariului a cerut rugăciunile și mijlocirea Sfintei Maria Alfonsin, fiica Ierusalimului, pentru pace. Cea mai mare dorință noastră aici în Țara Sfântă și în Orientul Mijlociu este să obținem pacea, lucru care astăzi pare a fi o provocare. În Biserica Sfântului Rozariu din Ierusalim, Excelența sa Monseniorul Adolfo Tito Ileana, delegat apostolic pentru Ierusalim și Palestina, a prezidat Sfânta Liturghie, în prezența numeroși preoți, persoane consacrate din diferite ordine religioase, bărbați și femei. Sfânta Maria Alfonsin a fost o persoană pașnică. A trăit în pace cu ea însă și cu Dumnezeu și a semănat pace oriunde a mers.
cu siguranță ea știe cum să mijlocească pentru noi în fața lui Dumnezeu, să invoce protecția sa asupra noastră pentru o pace dreaptă și definitivă pentru Ierusalim și Țara Sfântă. Sfânta Marie Alfonsin, fiica bisericii din Ierusalim, ocupă un loc special în inimile creștinilor din Țara Sfântă. Aceștia apelează la ea pentru a invoca mijlocirea maternă. În fiecare an de sărbătoarea ei, îi mulțumesc Sfintei noastre, Marie Alfonsin, pentru că trăiește printre noi și mijlocește pentru noi. De asemenea, am convingerea interioară că în curând țara noastră va fi martoră a mântuirii și a păcii datorită Mariei Alfonsin. أرضنا راح تشوف خلاص عن قريب وسلام. În omilia sa, delegatul apostolic a mulțumit surorilor Rozariului pentru serviciile lor deosebite aduse comunității. Amintind prezența școlii Rozariului din Gaza, afectată de război, episcopul Ileana a subliniat că structurile spirituale ale bisericii nu pot fi niciodată afectate de bombardamente. Cerem harul, a continuat el, de a dobândi cele trei virtuți ale Sfintei Alfonsina: pietatea, umilința și trăirea în pace interioară. Aceste virtuți rezumă Evanghelia fericirii. Evlavia ne mângâie, umilința ne protejează de răzbunare și de ură, iar blândețea ne permite să-L vedem pe Dumnezeu. Omilia s-a încheiat apoi cu o rugăciune: fie ca viața spirituală să fie hrănită și să avem pace în inimile noastre, o pace pe care numai Domnul o poate da. Congregația Surorilor Rozariului se angajează să se roage neîncetat pentru pace în Țara Sfântă. Rugăciunea Rozariului este arma noastră pentru a obține pacea. Un gest de solidaritate pentru a susține locurile sfinte și nevoile confraților din Țara lui Isus. Conlucrăm cu misiunea custodiei Țării Sfinte. Conturile noastre se găsesc în codul QR.